că logo-ul Bentley stă pe loc în timp ce roata se rotește, dar el de fapt este mobil și funcționează cu magnet, adică putem vedea că el se rotește, doar că la un moment dat se stabilizează în poziția corectă, așa cum ar trebui logo-ul scris pe foaie. Are niște opțiuni, cum ar fi sistemul de frânare de 12.000 de lire, sistemul Naim este aproximativ 7.000 de lire, display-ul rotativ 8.000 de euro, pardon, lire, nu știu de ce am zis lire, că mă ducea cu gândul la țară, și are de asemenea protecție cu folie pusă pe vopsea direct din fabrică și de asemenea ai niște sisteme suplimentare care cumulat dau vreo 39.000 în partea asta de dotări. Și poate vă întrebați aceste mici degetare găurele pentru ce sunt, și anume pentru prinderea acelui Elegance is an attitude este motoul unei celebre firme de ceasuri pe nume Longines. Însă pentru că lumea luxului înseamnă varietate și înseamnă foarte multe firme de ceasuri celebre, exclusiviste, trebuie să o amintim neapărat pe cea a firmei Breitling, care este un colaborator de lungă durată al brandului Bentley, când vine vorba de ora exactă, care însă se percepe diferit din afara mașinii sau din interiorul ei. Și acel moto este Instruments for Professionals. Și aș putea totuși să aduc aminte și de motoul făcut de firma Bulova, al cărui produs îl port la mână, un anume ceas numit Bulova Accutron, care reprezintă perfect perioada anilor 60 și 70, care sună foarte frumos și spune Aristocrat of Beauty, Autocrat of Time. Și într-un fel toate aceste motouri te duc cu gândul la multă expresivitate, creativitate, dar și foarte multă exactitate. Pentru că cumva pe fundamentul ăsta de idei destule, pe feeling, stau foarte multe chestiuni care țin de precizie, de inginerie, și era foarte normal ca un brand exclusivist precum Bentley să se lege de un brand de ceasuri într-un mod bun sau invers, unul față de celălalt. Și e mișto să vezi toată partea asta de firme celebre care își îmbină produsele într-un mod însă foarte discret, pentru că nu scrie nicăieri foarte mare Breitling pe vreun logo, totul e discret și descoperi chestia asta în timp. Și întotdeauna în clasa asta premium nu contează cât costă. Cred că nimeni nu întreabă cât costă în acest segment, ci cât de repede este disponibil, dacă poate fi personalizat și, în general, abia aștept să te bucuri de bunul respectiv și cauți o anumită exclusivitate, dacă nu măcar acele valori care fac brandul acesta să fie căutat de fani, pentru că ei rezonează cu aceste valori și principii ale brandului. Și e interesant că Bentley a revoluționat de-a lungul timpului din multe puncte de vedere. Fondatorul companiei a fost în esență un inginer aeronaut și tehnician din domeniul auto, căruia i-a plăcut să concureze tare de tot în competiții, că nu degeaba se numesc Brooklands anumite modele din trecut, după respectivul circuit din Marea Britanie. Mașinile lor, care pe vremea aceea se numeau Blower Bentley, pentru că foloseau un compresor mecanic de supraalimentare, pe care am avut plăcerea să le văd personal într-un mototrip în Albania, nu mi-a venit să cred că văd așa ceva pe stradă. Gândiți-vă că erau niște mașini care atingeau viteze mai mari decât ale multor mașini din prezent, în anii 20, cu niște motoare enorme de peste 7 litri, cu configurații de-astea ciudate de 8 în linie, unele erau și V16 printre mașinile din anii respectivi, și era epoca aceea în care se doreau recordurile. Însă Bentley, Walter Owen Bentley pe numele său, a vrut de fapt să facă cei mai buni din toate, și rapide, și performante, și eficiente, dar și confortabile. Și la un moment dat, după ce a trecut nebunia cu racing-ul, a spus că pe el îl deranjează foarte tare sunetul care este scos de dragul a fi scos, și atât, fără niciun alt fundament. Așa că, în principiu, lui nu-i plăceau mașinile gălăgioase fără rost și a zis că el nu consideră o mașină gălăgioasă la 70 de mile pe oră ca fiind ceva, să zicem așa, de lăudat. Așa că el a căutat ca în mașinile sale să aibă cât mai multă liniște posibilă la o viteză cotată de 70 de mile pe oră. Din păcate n-avea însă să afle că în prezent mașinile la peste 150 de mile pe oră, chiar și cu capota fără, pentru că vorbim de decapotabile, ajung să fie mai silențioase decât mașinile din vremea sa. Și el a fost un inginer deosebit nu numai pentru brandul Bentley, ci și pentru Aston Martin și Lagonda,
proiectând o grămadă de modele în perioada respectivă. Așa că brandul și-a făcut fundamentul acesta pe partea de racing, însă ulterior s-a dus în domeniul eleganței, să spun așa, dar totuși a păstrat un dinamism specific, pentru că foarte mult timp Bentley și Rolls-Royce au fost în aceeași mare familie și poate ați sesizat că undeva pe finalul carierei, să zic așa, acestor modele aflate într-un mariaj ce a durat destul de mult, erau făcute oarecum similar din punct de vedere al formei de contur, adică vedeai Rolls-Royce-uri și Bentley-uri care arătau absolut la fel pe contur, însă farurile, jantele, felul cum erau calibrate și confortul de la interior difereau. Rolls-Royce-ul fiind o marcă eminamente elegantă, care nu punea accent pe chestii cum ar fi în prezent launch control 0-100, 0-200, recorduri pe circuit, ci pe calitatea manufacturii, pe liniște, pe ideea de a sta în spate și a fi condus. Bentley, în schimb, era o mașină care era menită să fie condusă de către proprietar și asta era valabil și la versiunile cu 4 uși și la cele cu 2 uși, cupeuri sau decapotabile. Și este un brand care, practic, a crescut împreună cu Rolls-Royce. Însă, după cum bine știți, undeva prin 1980, au fost făcute niște mișculații prin care au fost cumpărate și vândute anumite părți ale acestor companii și, în final, marele conglomerat, Vickers, a ajuns să dețină aceste două branduri. Și gândiți-vă că vorbim de aviație, aeronautică și domeniul auto, nu numai de mașini în sine. Și la un moment dat brandul Vickers, prin 1997-98, a decis să vândă toate aceste active. Și a făcut chestia asta în ideea în care a dorit să vândă totul unui singur cumpărător. Și în prima fază, grupul Volkswagen este cel care a cumpărat ambele branduri, dar nu a avut în mod special voie să folosească întregul concept. Și pentru că ar fi fost cumva o problemă de monopol, toată chestia asta a fost mediată de către un land al statului german. Pentru că în acest joc a intrat și BMW. Și în final s-au împărțit mărcile între cele două branduri mari, respectiv grupul Volkswagen și grupul BMW. Dar la un moment dat BMW a cumpărat ideea de Rolls-Royce, dar nu putea să folosească sigla, acel Spirit of Ecstasy. Avea dreptul să facă anumite modele, dar nu pe toate, nu avea dreptul să folosească locațiile de fabricație și așa se face că Rolls-Royce-ul modern nu este o continuare a acelei firme pe care o știm. Este o firmă cu totul nouă, din punctul meu de vedere, fără acel pedigree 100%, dar care continuă în același stil. Sunt niște mașini performante, bine făcute, dar care nu mai au absolut nicio legătură spirituală cu ce a fost înainte. Poate foarte puțin prin faptul că se numesc la fel. Însă Bentley este firma care, din punct de vedere al longevității pedigreului, a continuat această poveste și au putut să ia fabricile, aceste modele fiind făcute tot la Crewe în Marea Britanie, acolo unde se făceau și Rolls și Bentley în perioada respectivă. Și cumva situația a ajuns bine. BMW tutelează Rolls-Royce, le oferă multă tehnică și grupul Volkswagen de asemenea tutelează modelele astea prin faptul că colaborează și cu alte branduri din grup pentru motoare, transmisii, sisteme de tracțiune integrală, platforme generale. Dar n-a fost tot timpul așa și este interesant de văzut că în perioada achiziției acestor branduri sau a, să zicem așa, partajului, ca să nu sune divorț, inițial anumite modele erau gândite să fie cu motoare de BMW, fie supraalimentate cu turbo sau aspirate natural, de exemplu V8-ul M62. Și ele au fost concepute tehnic să suporte acele motoare. Primele generații de modele, atât de Bentley cât și de Rolls, au avut acele motoare și în formă aspirată natural și supraalimentată, însă după 1998 era cumva impropriu ca un grup să ia motoare de la celălalt grup pentru niște mașini pe care le fabrica în propriul grup intern. Așa că noile modele Bentley au ajuns să refolosească acel celebru motor Rolls-Royce Bentley 6.75, un V8 de exact 6,75 litri, care în primă fază a fost un motor aspirat natural, ulterior a primit supraalimentare cu o turbină și ulterior un sistem de supraalimentare cu 2 turbine. Dar întotdeauna conceptul a rămas de motor din acela cu arbore cu came în bloc și cu tije împingătoare cu 2 supape pe cilindru, care semăna mai mult a motor de șalupă, cu
o viteză de rotație foarte mică, de maxim 4000 de rotații pe minut, dar care oferea o experiență unică în partea de confort și accelerații. Avea foarte mulți cai și pentru vremea modernă și din punctul meu de vedere, ultimul model Bentley 100% puritan, britanic, fără niciun fel de angajament din partea nemțească a grupului Volkswagen, a fost Bentley Mulsanne, care avea acel motor și era o mașină extrem de scumpă în comparație cu modelele pe care le vedem astăzi, care modele, în schimb, sunt la fel de Bentley ca acelea din punct de vedere a calității. Eu aici am enunțat o părere personală care ține de pedigriul mărcii. Îmi place cel mai mult acea mașină prin poveste și a fost o despărțire foarte emotivă de ea din partea fabricii. S-au pozat cu ultimul motor fabricat, care era efectiv un monstru în raport cu toată mașina și a fost o chestiune de tradiție. Și britanicii au avut tot timpul genul ăsta de tradiție. Însă evident că n-ar fi putut să mai facă acel motor, să respecte normele de poluare cu un sistem cu 2 supape pe cilindru. Americanii se chinuie să facă chestia asta acum pe la brandurile lui General Motors, care folosesc genul ăla de motorizări. Căpătase injecție directă, dar era un motor ineficient din punct de vedere al consumului și mai ales al emisiilor. Așa că era natural să importe tehnică din grup Volkswagen. Și cred că marea salvare a brandului a apărut cu modelele din seria Flying Spur și Continental, care sunt niște continuatoare spirituale ale vechilor modele, cum au fost cele numite Arnage, cele numite T sau R, Brooklands, de exemplu, care aveau o valoare de piață mult mai mare decât aceste modele raportat la acea perioadă și erau niște modele făcute complet de mână în foarte puține exemplare, la modul 180 pe an. Gândiți-vă că noile modele, deși sunt făcute de mână pe partea de manufactură a detaliilor, fețele de piele, scaunele, vopsitul, în esență sunt niște mașini făcute cu tehnici de asamblare în masă și au inovat cu o chestie legată de caroserie, în sensul în care folosesc un fel de jet de aer pneumatic de presiune foarte mare, care formează la presă, sub formă de presiune pneumatică, nu de presare mecanică, aceste suprafețe, cum ar fi capota, aripile și ușile, în timp ce zona de haion portbagaj este dintr-un material normal. Și e interesant de văzut că s-au vândut peste 65.000 de exemplare în 20 de ani de existență, ceea ce nu cred că se poate spune despre întreaga producție care a fost în trecut. Și totuși au rămas exclusiviste și pentru că lumea își permite genul ăsta de modele și că erau disponibile, au ajuns să fie foarte vizibile. Dar, repet, nu e nicio legătură între educația unui om și aceste mașini așa cum sunt ele gândite de oamenii care le fac. Faptul că vezi anumiți proprietari care parcă nu le merită este datorat faptului că pur și simplu au banii să le cumpere. Și trăim într-o lume a marketingului, a profitabilității și până la urmă ar fi o discriminare crasă să interzici unui asemenea om să cumpere o asemenea mașină. Că până la urmă lumea este liberă și fiecare face ce vrea cu banii lui, măcar atâta timp cât nu deranjează pe alții. Dar cine este educat și cine știe ce înseamnă brandurile premium, va înțelege la un cu totul alt nivel o asemenea mașină față de un individ despre care am povestit mai devreme. Dar este o lume liberă, fiecare face ce vrea. Și aceste modele sunt deja la a 3-a generație și ele au fost făcute într-un format triplu, să zic așa. Au existat acele sedanuri, care cumva sunt opera lui Ferdinand Piech, care a vrut pe această platformă D1 să facă la comun niște modele de Volkswagen numite Phaeton și cu niște modele numite Flying Spur de la Bentley, care însă erau mult mai bine lucrate pe calitatea materialelor, erau mult mai exclusiviste, aveau motoare supraalimentate cu turbo, ceea ce Phaeton nu n-a primit niciodată. Și de asta nivelul de putere era cu cel puțin 100-150 de cai mai mare în favoarea Bentley-ului. Și acele mașini au fost un proiect comun care ar fi trebuit să se întâmple în fabrica de sticlă din Dresda. Dar în final producția s-a separat și Phaeton a rămas în Dresda, iar Bentley-urile au rămas în zona de Crewe. Și alea erau acele limuzine clasice cu foarte multe tipuri de dotări, motorizări. La un moment dat, pe lângă W12 a apărut și varianta W8 și modelele de la bun început au avut și variații coupé cu 2 uși și modele GTC, decapotabile, Gran Turismo Cabrio sau Convertible, în timp ce GT-ul era un Grand Tourer, tot cu 4 locuri, dar în 2 uși. Și acestea au avut tot așa multiple tipuri de motorizări. La început foloseau exclusiv W12 biturbo, care avea 5,998 cm3, ulterior nou motor
deși are tot 6 litri, are 5850 de centimetri cubi și nu neapărat putere mai mare, ci eficiență mai mare, pentru că primele generații au avut niște versiuni speciale de până la 710 cai, produse în foarte puține exemplare, în timp ce cele de după s-au limitat la 630-650 de cai maxim pentru W12, dar au primit o variantă de motorizare V8. În primă fază un 4.0 Twin Turbo Code A824, dezvoltat de Audi pe o bază a motoarelor sale interne și care a echipat primele generații de platformă nouă de Bentley, adică de fapt a doua generație de Continental și mai ales de partea asta de GT și GTC. Iar ulterior, pe a treia generație, cum este acesta, motorul are 3996 de centimetri cub, nu 3993, dar este numit tot un 4.0 Twin Turbo și este codul EA825, o motorizare dezvoltată de Porsche pentru întregul grup, dar calibrată specific de fiecare brand pentru aplicațiile sale. Și în timp ce la început platforma era aceea clasică specifică împărțită între Phaeton și acel Flying Spur, ele veneau cu o cutie ZF6 HP26, unele Phaeton erau tracțiune față, altele erau tracțiune integrală cu sistem Torsen. Parcă la un moment dat s-a strecurat și o cutie ZF5 HP, dar cred că a fost la niște modele incipiente care nu erau W12. Și platforma respectivă era a anilor 2003, 2005-2007, perioada aceea. A doua generație a folosit aceeași platformă, doar că a început să înlocuiască cutia ZF6HP cu una ZF8HP, dar tot folosea un diferențial central Torsen și unul cu alunecare limitată controlat electronic pe spate, evident suspensii pneumatice, chestiuni de genul acesta. Deci tracțiune integrală permanentă. Și noul model, a treia generație, s-a depărtat de acea logică în ideea în care este făcut pe noua platformă MSB, dezvoltată de către Porsche pentru câteva modele de nișă din grup și o mai găsim pe modele precum Panamera și de asemenea pe Bentley-ul Flying Spur. Și un derivat pentru mașinile electrice este sub forma platformei J1, care este sub dedesubturile modelelor Audi e-tron GT și a Porsche-ului Taycan, care folosesc exact același tip de structură, dar fiind electrice, diferă complet de aceste mașini. Și marea diferență față de generațiile anterioare este că acesta nu mai are un sistem cu 3 diferențiale, permanent tracțiune integrală, ci este un semi-permanent cu ambreiaj controlat electrohidraulic central, adică exact switch-ul pe care l-a făcut și Porsche Cayenne de la a doua generație, cu excepția modelelor hibride care în continuare foloseau o transmisie AIC, nu un ZF8HP, și care aveau acest pachet de ambreiaje multidisc și întotdeauna mașina este cel puțin tracțiune spate și aruncă și către puntea față, ocazional putere și cuplu, în funcție de situația dată, modul de condus, chestii de genul acesta. Și iarăși o diferență notabilă este că nu mai are o cutie cu convertizor de 6 sau 8 trepte cum se întâmpla înainte, ci are cutia făcută de ZF cu sistem dublu ambreiaj, adică faimosul PDK de Porsche, Porsche Doppelkupplungsgetriebe. Doar că ea nu este numită așa pe această aplicație și este calibrată diferit. Și anumite modele de limuzină, nu cele în două uși, fie cupe sau decapotabile, au și variante plug-in hybrid, care însă sunt împerecheate cu motor de 2.9 Twin Turbo și au o putere totală similară cu aceste V8-uri, adică vreo 550 de cai și 750 de Nm. Însă acestea rămân pur termice. Și această transmisie este foarte interesantă. Sunt două variante, însă doar una e folosită pe Bentley-uri. Există PDK-ul de 7 trepte, care este montat doar pe Porsche Carrera și pe modelele specifice precum Boxster Cayman și este o aplicație de performanță. E o cutie veche și robustă și anumite modele de Porsche standard, nu cele vârfuri de gamă, precum și acestea, au un PDK cu 8 rapoarte și asta se întâmplă și la Panamera. Este o cutie gândită pentru eficiență, care nu e făcută pentru brutalitatea condusului pe circuit și poate fi și hibridizată. Are o cavitate înăuntru unde a putut fi inserat un motor electric care poate să propulseze mașina pur electric sau într-un sistem mix hibrid, valabil doar pentru Flying Spur. Acestea nu au
nimic în acea cavitate sau posibil nici să nu aibă acea cavitate. Și cutia este foarte interesantă pentru că are sistem cu dublu ambreiaj clasic, controlat electrohidraulic, ambreiaje multidisc, blocuri de valve cu furci din acelea care schimbă hidraulic, însă spre deosebire de cutiile ZT FOB HP cu convertizor folosite de exemplu pe mașini precum Touareg, Q7, Porsche Cayenne, Lamborghini Urus, nu au arbore cardanic către puntea față prin exteriorul cutiei, ci prin interior. Și asta pentru că acea transmisie uneori este montată în spate cu un motor montat de asemenea în spate și asta înseamnă că prima dată din bara spate vezi motorul, după care este transmisia și diferențialul, sateliții planetari sunt integrați în cutie fără arbor pe afară, dar aceeași transmisie exact la acest model o poți vedea montată tradițional, motorul termic în față și în prelungirea lui această cutie PDK, care nu se numește PDK, fiind rotită, oglindită față de cum o vezi pe un Porsche 911 Carrera, de exemplu, cu sistemul ăla integrat de diferențial față. Și la spatele cutiei există un splitter, un împărțitor, care trimite odată cardan către spate și printr-un pachet de ambreiaje multidisc trimite și către puntea față, dar prin interiorul cutiei. Și în felul acesta este foarte compactă, poate fi plasată foarte jos și dă o dinamică bună vehiculului. Motorul este plasat clasic, longitudinal în față, este un V8 de 4 litri, cu o capacitate de 3,996 cm3, poate să funcționeze și ca V4 pentru că ocazional îi se inactivează supapele de pe ambele bancuri de cilindri, dar pe un banc cilindri din capăt, extremele, și pe celălalt banc cilindri din mijloc. Și în felul acesta, decât să meargă 8 cilindri în sarcină ușoară și să fie ineficienți, s-au gândit că e mai bine ca doar 4 din aia 8 cilindri să meargă în sarcină mai mare, dar la aceeași viteză și la același stil de mers. Și în felul acesta ai o economie de combustibil de vreo 8% aproximativ. Și ce mai este interesant e că mașina preia chestiunile astea clasice de dinamică care sunt standard pe piață în prezent. Cum ar fi? Suspensii multibraț față-spate. Ai un sistem cu două bascule inferioare și un sistem de bascule superioare, cu amortizoare pneumatice cu control adaptiv și de asemenea pe puntea spate vei vedea un sistem cu 4 brațe, din care unul este o basculă foarte lată pe care stă atât amortizorul cât și perna pneumatică și celelalte 3 sunt brațe de ghidaj și parte din ele sau un set din acele brațe pot avea ocazional sistemul de punte viratoare pe spate. Și există ori standard, ori opțional, în funcție de model, niște bare antiruliu active pe 48 de volți, care, în mod normal, sunt complet decuplate și rasă roțile independent să se miște una față de cealaltă, dar la un condus dinamic, nu numai că pot rigidiza bara de antiruliu, dar pot să o și miște în contră, stabilizând efectiv mașina în viraje și eliminând acea situație de ruliu. Pe puntea spate există un diferențial activ controlat electronic, un fel de LSD stil Torsen, dar care nu are pinioanele acelea specifice și sistemul de vectorizare cuplu prin frâne este prezent de asemenea pe toate cele 4 roți pentru a ajuta o mașină de 2,2 tone să meargă ca una de o tonă pe viraje, păstrând totuși niște proporții. Și astea sunt niște chestiuni care sunt minim necesare pentru o clasă de mașini de lux, dar mașina asta nu aici strălucește. Nivelul este oricum bun. Din punct de vedere tehnic, au colaborat cu niște branduri celebre din grup care au mai făcut chestia asta și Bentley a făcut treaba asta în trecut și nu vă gândiți că platformele astea au fost făcute doar de unii anume. Toți inginerii pe șasiu, suspensii, motoare, transmisii au colaborat de la bun început. Primele vehicule cu motorul ăsta făcut de Audi au fost Bentley-uri, după aia au apărut și pe Audi-uri. De asemenea, Porsche a făcut motorul și pentru ei, dar și pentru alții. Și acest motor este unul pe care l-am mai povestit, l-am filmat chiar și ieri pe un Lamborghini Urus și este acel V8 de aluminiu și bloc și chiulasă cu un sistem cu 2 lanțuri de distribuție în spate și unul în față și un arbore intermediar care leagă spatele motorului de pompa de apă care este în față, iar arborele cotit are un al 3-lea lanț pentru pompa de ulei cu debit variabil, are injecție directă cu injectoare centrale, 2 pompe, una pentru fiecare banc, un sistem de pompă de vacuum care gestionează wastegate-urile turbinelor. Turbinele sunt în interiorul V-ului și funcționează în oglindă, se rotesc în oglindă, nu în aceeași direcție și în felul acesta elimină anumite probleme de aerodinamică internă, de curgerea fluidelor, iar sistemul blow-off este unul electric și folosesc interculere aer-aer, care sunt plasate în lateral. Și evident că ai
și un control pneumatic pentru partea de frâne și există de asemenea tot felul de sisteme de management termic, în ideea în care ai anumite flapsuri specifice care direcționează antigelul prin tot felul de răcitoare de ulei motor care se află în V, ulei cutie care se află pe cutie și în general pompe electrice suplimentare care ajută acest sistem de răcire să funcționeze în parametri. Și este un motor care poate fi calibrat oriunde între 420 de cai și 666 de cai, deși sigur poate mai mult. Și acest motor are interne diferite în funcție de aplicație. Unele au raport de compresie 11:1, altele 10:5, 10:2, astea au 9,7:1 și au turbine twin scroll situate în interior, alte variante au turbine monoscroll cu același raport de compresie, dar cu o setare software care dă o putere pe la vreo 462 de cai, cum este cazul noului Cayenne S. Așa că avem toate aceste deziderate tehnice ca să considerăm mașina una performantă. Dar, repet, nu aici se face ea remarcată, ci la interior, la felul în care poate fi configurată. Și pur și simplu, fără nicio exagerare, pot să declar configuratorul Bentley ca fiind aproape infinit. Și asta pentru că, în primul rând, atât cupeurile cât și decapotabilele au 4 game separate de modele, care se numesc Azur, cum este acesta, și astea se duc într-o direcție elegantă, dar nu foarte. Pe urmă sunt modelele S sau cele Speed, care se duc într-un teritoriu mai performant. Speed-ul vine și cu motoare W12 sau numai cu W12, dar pentru încă maxim un an, pentru că acel motor va fi scos din uz, în timp ce modelele de bază, cum este GT sau GTC, acest Azur, vin doar cu motoarele V8 de 550 de cai și 770 de Nm. Și există niște ediții speciale care au fost făcute în exemplare foarte puține. Ediția 12, de exemplu, și cred că unul foarte interesant este acel Moliner. Moliner este un carosier și este interesant de văzut că ne întoarcem tot la povestea Bentley plus Rolls-Royce, pentru că Moliner la un moment dat a fuzionat cu o firmă similară numită Park Ward. Și s-a numit Moliner Park Ward și era deținută de către Bentley Rolls-Royce, făcând carosări specifice de modele. La un moment dat, în schimb, în urma acestui separeu, sau acestei separări, să zic așa, partaj, Molinerul a rămas lui Bentley și Park Ward-ul a rămas lui Rolls-Royce. Și asta ne arată că acelea sunt niște modele făcute special pentru a fi infinit reglate și configurate. Echiparea Moliner are foarte multe chestiuni suplimentare de textura materialelor, tipuri de materiale, culori exterioare, jante, ornamente diferite, tipuri de piele și asta nu înseamnă că modelele standard n-au foarte multe. Acest Azur, de exemplu, un configurator, îți oferă niște ambianțe, care poate să se numească, de exemplu, Portofino, dacă mi-aduc bine aminte, Amalfi, niște cuvinte care te mai trimit la cultura britanică, printre altele, și odată ce alegi configurația sugerată de ei, dacă vrei sau dacă nu, poți să mergi cu o configurație nouă. Și când intri în ea, ești întrebat ce tip de contrast dorești. Și ai până la 7 tipuri de contrast dublu. Adică care zonă din mașină să aibă un anume tip de piele și care zonă să aibă alt tip de piele, atât din punct de vedere al materialului, cât și al coloritului. Deci poți sau nu să ai un contrast dublat. Poți să alegi dacă zona de jos sau zona de sus diferă, dacă zona din față și zona din spate diferă, foarte multe combinații. După ce ai ales chestia asta, ești întrebat ce tip de piele vrei. Și prin piele trebuie să spunem hide, care înseamnă o piele întreagă de vacă, care a fost crescută în niște condiții exemplare, fără să aibă muște prin zonă, gâze și tot felul de sârmă ghimpată, chestiuni care ar putea să rănească, să lase urme pe acea piele. Și vei vedea faptul că poți să alegi o infinitate de variante, de tipuri de culori, având în vedere și contrastele pe care le-am zis mai devreme. Pe urmă se trece la tipurile de scaune. Astea au scaune confortabile, comfort în standard, practic care au vreo 22 de reglaje. Și pe urmă alegi cusăturile, care pot fi pe diverse tipuri de formă a cusăturii, în diverse tipuri de colorit și contrast și pot avea și niște elemente ca o teacă care acoperă anumite zone ale scaunelor, care de asemenea pot fi din diverse materiale și în contrast. Și după aia, de exemplu, poți alege ornamentele, care pot fi de asemenea în zonă inferioară, în zonă mediană, în zonă superioară, ori simple,
fără să difere între ele elementele, și în felul acesta poți să alegi foarte multe tipuri de lemn, poros, lucios, de diverse culori și tip de material, sau poți să alegi ornamente contrastante, care au o zonă de un fel și o zonă de altfel, atât din punct de vedere al culorii, cât și al materialului. Și pe urmă treci în ideea aceea de finisaje a ușilor, cum să fie profilul de pe uși, desenul, și gândiți-vă că asta e baza. Când te duci la Mulliner, ai, de exemplu, față de vreo, nu știu, 7, 9, 12 culori standard, până la 80 de nuanțe pe exterior, și asta înseamnă că se multiplică treaba asta și la tipul de piele folosită și la acele ornamente. Și mai e ceva interesant. Softtopul acesta poate fi ales în 7 nuanțe de textil. Asta pe care o vedeți este una din ele. Iar, de exemplu, la sistemul audio poți alege Bentley Basic, care sunt convins că se aude foarte bine, deși probabil nu o să-l cumpere nimeni. Iar ulterior poți alege un sistem Bang & Olufsen, care are ceva de genul 1600 de W și 16 incinte acustice, sau un sistem Naim by Bentley. Naim este un brand celebru, parte din grupul Focal, care a făcut în mod special sisteme audio pentru mașinile Bentley. Acolo vei vedea 20 de incinte acustice, vreo 2200 de W aproximativ, din care incinte acustice 2 sunt foarte interesante pentru că sunt niște rezonatoare situate în scaune, care ridică experiența muzicală la un cu totul alt nivel. Și foarte interesant infotainmentul mașinii, care poate fi opțional luat sub forma unui triunghi 3D, să zic așa, adică are 3 fațete, una de lemn sau de să zic așa, finisaj în ton cu ceea ce vezi în mașină. Nici nu-ți dai seama că acolo este un ecran. La încă o rotire, el arată un display superb integrat în bord și la încă o rotire arată 3 ceasuri fizice, metalice, cu contur metalic. De asemenea, gurile de ventilație sunt cu elemente metalice, are foarte multă textură studiată și vei putea să alegi tot felul de pachete interioare tehnologice pe partea aceea de sisteme de asistență, sistem infotainment, sistemul audio, ai inclusiv TV tuner, poți să uiți la TV în mașină, poți să recepționezi tot felul de posturi de radio, chestii clasice, dar toată lumea o să meargă pe conectivitate electronică cu telefonul sau cu diverse stick-uri sau servicii diverse de streaming. Însă, pentru Azur, producătorul s-a concentrat pe a livra o experiență holistică. Și-au dat seama că lumea în segmentul acesta premium caută o senzație, nu ideea de a deține acest bun. Că e mult mai mult de atât și de asta contează și materialele și mirosul lor. În portbagaj se află o cutie cu 2 huse de piele pentru cheile mașinii, care miros în mare fel. Simplu miros pe care l-au te duce în cu totul alt univers. Nu mai zic că în momentul în care te și uiți și pui mâna pe acea cutie, se compune o senzație premium foarte interesantă. Și asta este valabil pentru orice aspect care ține de mașina asta. Poate în anumite zone ar fi putut să folosească sticlă Gorilla Glass în loc de plastic, dar cred că normele de siguranță nu îi lasă să facă asta pentru a nu apărea cioburi într-o situație de accident. Și plasticul este ceva mult mai maleabil din punctul ăsta de vedere. Și este interesant de observat că au studiat, să zic așa, cu niște psihologi celebri, ceea ce ar căuta un șofer ca să se liniștească. Pentru că modelele astea decapotabile merg și iarna și poate să meargă foarte tare, ai încălzire în zona tetierei. Ai un sistem de anulare a zgomotului de fundal dat de cauciucurile Pirelli și de asemenea de sistemul de infotainment care pune niște sunete în contră la interior. Straturile de la Softtop sunt în număr mare și este foarte maleabilă toată situația asta pentru că se cuplează cu geamurile duble și este o liniște supremă în mașină dacă vrei, sau o gălăgie, să zic așa, plăcută de la sistemul infotainment prin sistemul audio Naim în cazul de față. Postura cinematică a scaunului, poziția ta în el este de asemenea studiată, un sistem care îți stimulează circulația sângelui prin niște perne de masaj situate pe toată suprafața scaunului, care este și încălzit și ventilat și în față și în spate, cu memorii, cu reglaje electrice, și toată experiența asta vine din toate aceste lucruri cumulat și este o experiență compusă, pentru că tu vrei cumva să te deplasezi ca și cum ai fi condus, ca și cum te transpui într-un alt univers și cu siguranță doar cine înțelege chestiunile astea pe deplin poate să ajungă să înțeleagă această mașină pe de-a întregul. La fel cum am mai făcut și la celelalte prezentări ale unor mașini similare, nu o să intru foarte adânc în detaliul motorului, pentru că v-am zis deja aceste lucruri. Este un motor destul de capsulat și nu prea am ce să arăt acolo.
Ăsta, pentru că nu e un SUV, are filtrele de aer în partea din față și se poate da un capac la o parte, dar nu vezi mare lucru. Așa că am rezumat faptul că are distribuție cu 3 lanțuri, injecție directă, 2 turbine, V8 care poate să meargă și V4, un sistem de răcire activ cu o pompă controlată electronic și pompa de ulei de asemenea, cu materiale de bună calitate pe partea de interior, o transmisie dublu ambreiaj care probabil e cea mai bună din segment și în unele situații, pe anumite modele, am uitat să spun că există și punte viratoare spate. Sau dacă am zis, iertați-mă că am reamintit încă o dată. Însă acesta nu e cel mai performant model, nici poate cel mai bine dotat, dar când spui model de bază la acest brand, înseamnă ceva ce alte branduri nu au nici măcar în configurator opțional. Așa că este o mașină oricum bine echipată și pentru mine nu există ideea de vârf de gamă full, pentru că ai atâtea combinații de culoare, material, estetică, vopsea, nuanțe, chestii, încât nu vei găsi două mașini identice. Și cumva e foarte greu să faci chestia asta pentru că e atât de vast acest configurator. Și de aici cred că, iarăși important de menționat, că trebuie să ai bun gust ca să poți să faci mașina asta să arate într-adevăr minunat. Și culoarea aceasta împreună cu pielea din interior fac un contrast foarte interesant. Așa că hai să vedem cum arată mașina asta la interior și să facem o probă de drum, sper eu, pe un drum virajat, dacă reușesc să găsesc liber. Cam așa de compact este compartimentul motor. Acest motor șade sub capotele multor modele din grup performante, însă e calibrat diferit pentru fiecare aplicație. Și putem vedea parte din cele două turbine cu actuatoarele wastegate pneumatice în partea de dedesubt, cele blow-off electrice de asemenea de dedesubt, admisia prin aceste două tuburi, după ce turbinele comprimă, scot printr-o ramură separată pentru fiecare banc, dar care are o conexiune comună ca să egalizeze presiunea și în fiecare zonă laterală se află cât un intercooler, care reîntoarce aerul răcit și comprimat prin galeriile de admisie situate pe exteriorul motorului, unde se află și câte o clapetă de accelerație, turbinele fiind aflate în interiorul V-ului. Sistemul ăla de injecție are pompele în spate, injectoarele plasate cu rampă comună central. Solenoizii aia de dezactivare supape pentru cilindri funcționează pe sistemul acela clasic cu electromagnet. Când se inactivează cilindrii, de fapt se oprește funcționarea supapelor, se trece pe un profil de camă cilindric, astfel culbutorul cu rolă nu mai acționează supapa și în felul acesta ea rămâne închisă și motorul devine un V4 dintr-un V8. Turbinele spin scroll și în linii mari sunt destule diferențe față de motorul anterior. Ăsta e mai simplu făcut, modular, și e mult mai simplu pe cureaua de accesorii. Are o curea pentru alternator plasat în partea asta și o curea pentru compresorul de aer condiționat. În timp ce vechiul model avea anexele antrenate direct de distribuție. Două lanțuri în spate, unul în față, avem și pompă de vacuum pentru sistemul de frânare și actuarea de wastegate și oprirea pneumatică a pompei, că ai bloc și fiulase care sunt pe două trasee de răcire separate și ai aceste epuratoare de gaze cu supape PCV pentru fiecare banc, care returnează gazele de carter ori la intrarea în turbo, ori prin spate la intrarea în galeriile de admisie, pe fiecare banc în parte. Și acolo se alătură și sistemul acesta de epurare gaze rezervor de evap, care face exact același traseu ori la intrarea în turbo, ori în admisie. În completare, cutia cu dublu ambreiaj este plasată după motor. Are sistemul acela pe care l-am descris de tracțiune cu ambreiaj multidisc, deci fără diferențial central, un cardan intern care ajunge către sateliții față, dar sunt toți integrați în cutie, și un cardan către spate, unde se află un diferențial cu control electronic. Această mașină are și barele antiruliu active, dar nu are puntea viratoare pe spate. Putea fi accesorizată pe alte modele. Nu e neapărat un must-have, pentru că, să fim sinceri, nu e o mașină de circuit, deși cu siguranță are această bipolaritate. Poate fi extrem de confortabilă sau foarte rigidă, dar oricum ai dau-o, nu poate să mascheze greutatea asta de 2,2 tone. Deși un model Speed uneori merge mai repede ca un Porsche 911 Turbo S, ceea ce mi se pare o realizare până la urmă. Cam așa arată cu capacul pus. Foarte ușoară, capota fiind din aluminiu, trebuie trântită hotărât sau apăsată ușor. Un design superb pentru grilă, care diferă în funcție de modele și îmi place că față de alte mărci nu e o grilă care să aibă vizibile elementele acelea de siguranță, precum radare, senzor, camere. Se văd foarte discret dacă te apropii.
Farurile adaptive de asemenea au un sistem din acela de ornamentare cu cristal și sunt foarte frumoase siglele mașinii. O caracteristică interesantă este că logo-ul Bentley stă pe loc în timp ce roata se rotește, dar el de fapt este mobil și funcționează cu magnet, adică putem vedea că el se rotește, doar că la un moment dat se stabilizează în poziția corectă, așa cum ar trebui logo-ul scris pe foaie. Avem cele mai mari frâne ceramice din industrie, evident de la firma Pagid, 440 de mm pe față, cu etriere cu vreo 10 pistonașe în contră pe față și 6 pistonașe parcă sau 4 pe spate, cu un diametru de vreo 370 de mm. Sunt frâne carboceramice care sunt făcute să nu aibă brake fade și pot să oprească mașina asta de 2,2 tone în vreo, 32 de metri de la 100 de km pe oră și 61 de metri de la 160 de km pe oră aproximativ. În zona de spate, de asemenea, deschiderea portbagajului este foarte elegantă și putem vedea ce ușor se acționează acest mecanism. Iar sistemul de motorizare este ascuns în aceste brațe metalice, foarte elegante aceste detalii precum prinderea cablurilor. Motor electric și pe partea asta pentru închis-deschis. Nu e cea mai mare deschidere din industrie și practic nu poți transporta mare lucru aici în afară de niște genți speciale profilate care pot fi cumpărate opțional de la producător. Și asta, de exemplu, este configurația mașinii, prețul fiind de aproximativ 288.000 cu tot cu dotări. Și aici practic e un mic sumar a tot ceea ce mașina are disponibil pe parte de ornamente, de materiale alese pe parte de lemn, piele, cusături, chestii de genul acesta. Apple Green se numește culoarea, Burnt Oak este lemnul, pielea și interiorul are nuanța beluga și a patra profilare de împărțire a culorilor, Color Split D. Iar lemnul este de nuc și este cu open pore, adică este poros și o să-l vedem în partea din spate. Are niște opțiuni cum ar fi sistemul de frânare de 12.000 de lire, sistemul Naim este aproximativ 7.000 de lire, display-ul rotativ 8.000 de euro, nu lire, nu știu de ce am zis lire, că mă ducea cu gândul la țară, și are de asemenea protecție cu folie pusă pe vopsea direct din fabrică și de asemenea ai niște sisteme suplimentare care cumulat dau vreo 39.000 în partea asta de dotări. Foarte bună mocheta mașinii, se poate vedea chestia asta, la o atingere mai amplă și este pusă inclusiv pe partea din spate, foarte discretă închiderea portbagajului. E un portbagaj care nu e foarte mare, pentru că în partea aceasta se parchează acest superb soft-top. Accesul în mașină se face interesant pentru că ai sistemul acesta care coboară un pic geamurile ca să poată să se deschidă din ramă fără probleme. Și ce îmi place cel mai mult este că ușa poate fi parcată în absolut orice poziție, oricât de mică ar fi diferența între cele două poziții. Și asta pentru că în interior are un piston care reglează toată această mișcare. Geamurile sunt dublu vitrate și au și o folie de protecție termică pe toate geamurile. Și dacă vrei să ai acces în spate, este suficient să tragi această clapă, care nu este făcută din metal, probabil ca să nu frigă. Sunt multe chestii care nu mai pot fi făcute, nu îi lasă reglementările să le facă din metal, pentru că ar fi putut să le facă oricum, nu cred că se face vreo economie de cost la genul ăsta de mașină. Accesul în spate este unul facil, problema e că nu e cel mai mare loc, adică eu aici nu pot să zic că am cine știe ce loc la cap, dar la urgență așa, dacă vrei să mergi, poți să stai un pic. Problema e că spătarele sunt destul de drepte. Pentru copii în zona de spate, aici ai și o legătură cu portbagajul ca să poți transporta schiuri, chestii de genul acesta și un suport dublu de pahare cu port USB și port de încărcare în partea aceasta. Interesant e că mașina nu are niște ventilații în zona din spate, ci se folosește de difuzarea aerului în întreaga zonă din habitaclul de aici și practic vine o ambianță plăcută de peste tot. Și aici avem de asemenea posibilitatea de a coborî gemulețele astea mici, care coboară automat și în momentul în care deschizi efectiv ușa. E inutil să spun că sunt extrem de bine finisate materialele astea, cusăturile, materialul de piele, se vede lucrătura de mână, asta este cred că cel mai interesant. Are o anumită inexactitate, să zic așa. Plafonul de asemenea are multiple straturi și poate fi acoperit în diverse tipuri de material, microfibră, textile diverse și poate vă întrebați aceste mici
degetare găurele pentru ce sunt, și anume pentru prinderea acelui spoiler de plasă care reduce turbulențele vântului când mergi decapotat, pentru că cu mașina asta poți să mergi cu 300 de km pe oră decapotat acolo unde legea permite. Ai și un mic umeraș aici în spatele tetierelor. Și, repet, lucrăturile astea sunt ceea ce contează și gândiți-vă că britanicii le cam au cu ce înseamnă partea de lemn, de piele, sunt crescători de animale de mult timp și știu să aleagă rasele astea specifice pentru tot ce trebuie. Ornamentele astea sunt pur și simplu superbe, este un lemn veritabil, de calitate foarte bună. Sincer, singurul brand la care mai văd consistența asta a finisajelor, nu dusă totuși la nivelul ăsta, este Lexus, care pune accent pe calitatea acestui craftsmanship, lucrătura asta în piele, cusături, ornamente din diverse tipuri de material și felul în care ele sunt îmbinate și procesarea acestui lucru împreună cu un sistem audio de calitate, cum este acest Naim. Îmi place că e totul în stil vechi, este o mașină făcută într-un stil tradițional, chiar dacă are accentele astea de modernism. Scaunele au multiple reglaje, ai tetieră, parte de extensie și cele 8 direcții de reglaj clasice, plus posibilitatea de a închide pneumatic atât sectoarele astea cât și ăsta, buton de masaj și reglaj lombar, și sunt și încălzite și ventilate și ai parte de tot confortul din lume până la urmă. Și e interesant de văzut că soft close-ul este de asemenea foarte discret, trebuie doar să tragi ușa efectiv. Ideea este că, fiind un cupe, îți și petrece centura ca să poți să o agăți ușor de piept fără să trebuiască să te întinzi după ea cum ar veni. O să dau turația ventilatoarelor mai încet ca să nu se audă totuși atât de tare. Este crunt de cald afară, dar mă sacrific pentru că trebuie prezentate mașinile astea. Este exemplară calitatea asamblării. Singurul lucru pe care l-aș fi făcut, dacă îmi permitea legislația, ca designer, ar fi fost să fac absolut toate suprafețele de metal. Tot ce înseamnă butoane, ornamente, tot ce arată satinat, stil aluminiu, chiar să fie din foaie de aluminiu întreg, metal. Butoanele de asemenea metalice, dar nu poți să faci chestia asta pentru că în caz de accidente poți răni în ele. Însă regăsești elemente solide în cadrul schimbătorului. Aici putea să fie Gorilla Glass și să nu fie plastic. Costau mai mult, dar efectul era de plin total. Dacă mașina asta ar fi fost fabricată în anii 80, probabil ar fi avut chestiile astea, dar repet, nu e că n-au vrut să pună, nu te lasă legislația. Aici, în schimb, astea sunt metalice pentru că sunt foarte reci și fac condens și sunt reglabile manual, pot fi rotite în mai multe grade de direcție și cu ajutorul acestor taste poți să pornești sau să oprești fluxul de aer și se simte foarte plăcut chestia asta. Cusăturile cum sunt îmbinate, lemnul acesta are totul, e lucrat la dungă, adică nu există niciun pic de abatere, dar se vede că e un lucru făcut de mână și totuși are o exactitate foarte bună. Dacă te uiți la un Mercedes din anii 80, care era făcut de mână, cusăturile erau destul de strâmbe, nu se îmbinau foarte bine panourile. În partea aceasta are un torpedou interesant și acesta, dacă vă vine să credeți, este un document care este și carte și talon și este din Marea Britanie și în funcție de ce faci cu mașina, o vinzi, o casezi, o vinzi în țară, o vinzi în străinătate, în Europa, în afara Europei. Din păcate, Doamne ferește, ți-o fură, rupi un anumit segment din acest talon punctat și se trimite la acel oficiu al lor de rar, cum ar veni, de matriculări. Revenind la mașină, e clar, toate materialele sunt făcute cum trebuie. În partea aceasta, mecanismele astea sunt jucării antistres, la felul cum se simt, cum se deschid. În partea aceasta se pot vedea aceste suporturi de pahar, spațiu de depozitare aici cu încă o priză de 12 V, posibilitatea de a da mai în față această cotieră și aici avem o serie de reglaje pentru climă care, prin apăsarea acestui buton, îți reglezi ventilația și temperatura se face de la această rotativă, direcția de fapt de suflare a aerului, ventilație, încălzire, încălzire în tetieră și cuplarea sistemului de aer condiționat. La fel este și la partea de șofer, unde sunt două zone separate de auto. Start-stop-ul, sistemul de parcare automată, senzorii de parcare, decapotarea mașinii, traction control-ul, frâna de mână electrică, butonul de avarie, pornirea motor și în partea aceasta este reglajul modurilor de condus, dintre care unul din ele este reglabil și ăsta este maneta clasică de schimbător. Un ceas montat în partea aceasta de aici, care chiar este un Breitling în cazul echipării aceleia Mulliner. Și aici putem vedea de asemenea niște taste pentru deschiderea ușilor de garaj.
diverse butoane pentru iluminat și de asemenea aici sunt niște microfoane, senzori și luminile astea se pot închide selectiv. Oglindă heliomată, de asemenea parasolarele sunt din piele cu cusătură, o chestie care trebuie arătată și menționată și se simt foarte plăcut la partea de atingere. Iar funcția de Easy Access este utilă pentru că e o mașină adâncă în care, să zic așa, interiorul te cuprinde. Foarte interesantă treaba asta. Lucrătura acestui soft-top este de asemenea foarte bună. Tastele acestea sunt pentru geamuri, oglinzi, la fel ca pe partea cealaltă ai memorii pentru zona de scaune, deschidere portbagaj, dar sunt pitite și e frumos că nu le ai la vedere. Același tip de comenzi de scaun, piuie că nu simte cheia, dar chestia asta se va rezolva imediat și parcă intri într-un domiciliu, într-o casă de lux, exact așa se simte. Și în momentul în care cuplezi centura, sistemul va apropia acest scaun de zona lui de funcționare și aici putem vedea ceva interesant, dar nu ajungem încă la acel punct. Ecranul este unul digital și în funcție de selecția acestor moduri poți să modifici zona centrală. Pe fiecare zonă ai niște taste suplimentare unde poți să schimbi. Dacă e computer de bord sau aspectul clasic general, uite, poți să inversezi vitezometru și turometru. De asemenea, pe partea laterală, dacă te duci, poți să reglezi aici, de exemplu, informații detaliate suplimentare. Dacă te duci pe navigație sau telefon, uite, pe navigație ai dotări și pe partea dreaptă și pe partea stângă, setări diverse. Și în fiecare din aceste zone, dacă apeși View, dispare unul din cadrane. Și în momentul în care te duci, de exemplu, aici, poți de asemenea să vezi un cadran mai mic sau unul mai mare. Și dacă inversezi cadranele, se schimbă chestia asta. Ai un indicator de trip în partea dreaptă jos și unul care îți arată zona de parcare, să zic așa, pentru toate aceste viteze ale transmisiei. Și este un display care arată ca niște ceasuri fizice, asta contează. Comenzile pe volan, pentru ce ați văzut mai devreme, sunt aici. Încălzirea în volan și partea de infotainment în zona aceasta. Manetele astea sunt finisate cu aspect metalizat, dar este din plastic pentru că, repet, n-au voie să pună metal în zona asta. Ștergătoarele, luminile și sistemul de pilot automat adaptiv. Și cred că cea mai drăguță abordare este legată de ecran. Dacă îl pornești, el se retrage și se rotește și îți arată acest ecran, care arată efectiv deosebit, adică e foarte bine integrat în bord, nu are cine știe ce bavuri din astea, nu se vede ca și cum nu ar fi la locul lui. Și aici ai o zonă unde poți să intri, să pui niște zone favorite. Ai de asemenea partea de navigație, care evident este pe tot ecranul și poți conecta și telefonul la treaba asta. Dacă vrei, de exemplu, setări de climatizare, aici le vei găsi extins, unde să sufle, cu ce tărie să sufle, dacă să-ți prioritizeze temperatură rece în anumite zone, de exemplu la picioare, atât pentru pasager cât și pentru șofer. Și dacă vrei, toate setările mașinii sunt grupate în stilul acesta. Este un infotainment care are o structură similară precum cele de Porsche, care este tot așa un brand premium din grup și are foarte multe submeniuri, însă nu trebuie neapărat să intri în toate ca să reușești să setezi o bază a vehiculului. Pe partea de aplicații ai niște chestiuni generale, prețuri de combustibil sau zonă din asta de vreme și dacă te duci pe car, ai, de exemplu, în funcție de modurile de condus, poți să faci niște setări suplimentare. Dacă te duci pe custom, îl poți regla, tărie, suspensii, chestii de genul acesta. Și îmi place că acest infotainment are și un butonel cu care poți să faci reglaj, adică nu trebuie neapărat să folosești funcția de touchscreen. Ai night vision, coasting, suspensia pneumatică poate fi săltată, toate elementele astea clasice de siguranță, conectivitate cu telefonul și e un sistem care de asemenea are o vedere foarte bună pe camerele acestea de marșarier. Dacă selectezi marșarierul sau drive-ul, poți vedea camerele fără probleme și poți vedea de asemenea într-o parte unghiul acesta de la roți, panoramă din față, panoramă din spate sau să le lași pe automatizat. Și dacă ții încă o dată apăsat, poți avea aceste superbe ceasuri care se poate vedea aici, de exemplu, acul este fixat și se rotește o busolă pe partea de jos. Ăsta este un ceas care îți arată temperatura exterioară și o arată atât în grade scrise digital cât și afișate și arată foarte bine.
și în partea aceasta este un ceas care poate să funcționeze ca timer pentru, știu eu, mersul pe circuit. Așa că treaba asta o face să fie o mașină foarte drăguță pe partea asta de finisaj și infotainmentul este, cred că, într-o variantă unicat în lumea auto, în care poți efectiv să închizi acest ecran să dispară. Am mai avut Audi ceva de genul, dar nu e implementare parcă la fel de drăguță. E aproape 5.000 de euro această opțiune, dar eu zic că merită cu vârf și îndesat, cum se spune. Este foarte responsiv, în momentul în care apropii mâna, îți simte apropierea și va funcționa fără probleme. Am reglat mașina cam ca ce am vrut eu aici și ce mai mi se pare tare e că ai aceste butoane de scurtătură, care, de exemplu, îți dau posibilitatea asta să intri, să reglezi fără să folosești funcția de touchscreen. Și chiar ai un televizor activ pe partea aceasta, el însă la un moment dat trebuie să prindă... la 3 ceasuri bune am apărut eu de multe ori. Deci chiar te poți uita la TV mașină, evident că în mers se inactivează. Și depinde ce transmite TV-ul, e clar că puțin o să folosească funcția asta până la urmă, dar este interesant de văzut că este ceva foarte funcțional. Melodia mea preferată de testat sistem audio, dar nu ne lasă YouTube-ul să o punem. Și dacă tragem de această clapă, putem vedea decapotarea sistemului, care este cu profil Z, adică se rupe acoperișul în 3 segmente, vorba vine, și basculează cu totul în zona aceea exterioară. Capotarea și decapotarea se pot face până la 50 de km pe oră și eu prefer să o fac pe loc, sincer, pentru că mi se pare că nu pui un efort pe zona aceasta de sistem de motorizare. Și putem vedea că are un profil superb, ca al unui iaht. De asemenea, toată zona asta din spate este învelită în finisaj de piele, cu cusătură pe exterior. Tot elementul acela structural este parcat, nici nu-ți dai seama că este acolo. Și arată elegant, atât cu geamurile ridicate cât și coborâte. Nu are montant central, ceea ce adaugă la senzația de spațiu și arată bine și cu acel soft-top ridicat și cu el coborât. Și recomandarea este că să aveți garaj dacă vă cumpărați genul ăsta de mașini. Se presupune că situația locativă e de mult rezolvată și că nu trebuie să se ajungă la probleme din acestea de vandalism. Și putem vedea că este un mecanism destul de complex. Dacă oprim, aici putem vedea câte elemente structurale are acest mecanism. Toate ațele astea trebuie gresate de-a lungul timpului, curățate aceste elemente. Sunt convins că cei de la reprezentanță service fac periodic aceste verificări, dar când mașinile astea o să ajungă în proprietatea voastră fără să mai aibă garanție, puteți să vă servisați voi astea la un atelier de detailing care poate să facă chestia asta. Sunt foarte multe care dau atenție sporită acestor mașini, gresează aceste chedere, curăță toată această zonă și pentru că e o mașină lucrată cu aliaje ca lumea, cum e aluminiu, nu se ajunge la rugină foarte ușor, dar peste 20 de ani e posibil să apară totuși niște elemente din astea neplăcute. Așa că, dragilor, aveți grijă de ele că sunt niște mașini tare frumoase. E mult prea cald afară să se meargă cu sistemul acesta decapotat, așa că eu prefer să-l las capotat. Și mă uit ce mult seamănă cu o mașină solidă. Adică tu, dacă te uiți pe interior, ai putea să juri că este un cupe care e nedecapotabil. Pe afară, evident, din natura textilului se poate observa foarte clar că e o mașină decapotabilă. Ce mai? Am zis tot ce era de zis. Hai să facem o plimbare. Am revenit pe acest drum minunat. 2 camere voi monta pentru că scaunul nu se dă pe spate suficient ca să nu rănească pielea din zona de spate. Și așa că sunetul va fi captat de unul din GoPro-uri destul de ok, zic eu. Când mergi cu mașina decapotat, auzi foarte bine nuanța evacuării, care e total silențioasă în mașină, deși V8-ul are un sunet foarte interesant, îl emulează pe cel vechi de 675 și mi se pare că seamănă foarte mult a șalupă Chris-Craft sau a șalupe în general care au folosit motoare V8 americane, cum este de exemplu Superba Riva Aquarama, care seamănă foarte bine ca format de concept cu această mașină și este un cruiser veritabil. Mi se pare o mașină minunată în felul în care e făcută. Este mai rapidă decât mă așteptam, pentru că am văzut niște măsurători pe canalele astea celebre de YouTube care fac genul ăsta de chestiuni și merge cam ca un
BMW M2 de generație mai veche sau ca un M240X Drive, o mașină de o tonă 700 spre 800 și 374 de cai. Asta însă are 550 de cai și 2,2 tone. Interesant că și un Urus are 2,2 tone, dar are 666 de cai și merge la fel ca mașina asta, adică 100, asta are cam 4 secunde aproximativ, dar 100-200 ca timp are sub 10 secunde, 9,8 ceva de genul. Deci este rapidă, dar nu simți că e rapidă, pentru că ea este făcută să gliseze exact ca o șalupă și cum ai manșa asta aici, zici că pui barca în glisaj într-un sistem din acela de transmisie stern drive fără cutie de viteze propriu-zis, are doar elicea direct conectată la motor. Și se aud foarte mișto blow-off-urile, nu știu dacă le sesizează camerele. Oricum, l-a dus, acum merg cu capota coborâtă ca să ne bucurăm de lumină și l-a întors, o să ridic capota, dar era duma aia veche cu pățesc des chestia asta cu mașina. Nu-i vorba că eu n-am călcat linia continuă și nici cu oglinda n-ajungeam pe contrasens, doar că mașina este foarte mare, e lată și pentru cei care vin din față are un aspect inhibant, este foarte mare și au impresia că, nu știu, cumva o să lovești sau ceva de genul. Modurile de condus sunt minunate și până să ajung la ele, hai să spun foarte succint despre consum. A fost o surpriză foarte plăcută consumul pe autostradă între 9,7 și 10,2 pentru un mamut de acesta care nu-i făcut pentru eficiență, are dita mai anvelopele late, dar chiar dacă are tonajul mare, cred că aerodinamica este foarte bună și de-aia are cifre mult mai bune decât un Range Rover cu putere de 400 de cai, decât mașini V8 SUV-uri mari în general. Adică alea consumă 12, 13, 14 pe autostradă, asta ia maxim 10,2 la un mers constant, pe pilot automat la 140. Pe DN1 la mers 70-80 medie în bord, cu ocazionale viteze pe la 90-110, ai cam 7,6, 8,2 în intervalul acesta. Și în oraș o să stea pe la cel puțin 14, pentru că merge în sistemul acela de dezactivare de cilindri și poate să ajungă la 18-20 consumuri normale. Dacă însă îi dai talpă, crește situația și în afară. Eu am venit București-Câmpina cu tot cu autostradă, cu un consum cu joacă, cu accelerații. Nu mă refer la viteze maxime, ci la reprize detașate cu aproximativ 14. Adică dacă o țin genul ăsta de reprize, da, va consuma puțin mai mult. Dar mașina este o investiție, adică costă cât un ceas de lux, cât o casă, cât o șalupă. Este o mașină care poate să sară lejer de 300.000 de euro dacă o iei în echiparea Mulliner, care este mai accesorizată decât aceasta pe nuanțe, nu că asta are materiale mai proaste, că aia am pus accent pe treaba asta când am făcut prezentarea. Deci cam asta despre consumuri. Mașina este extrem de confortabilă dacă vrei. Acum pe modul confort, V8-ul își face simțită puterea într-un mod liniar târziu, dar are suficientă putere cât să nu te dezamăgească. Adică, de exemplu, apeși accelerația, se desfășoară, dar fără sunete stridente. Și e interesant de văzut faptul că față de o cutie ZF-Foc HP de la generațiile anterioare, stă mult mai puțin durată, la 140 de km pe oră, are cam 1750 de rotații pe minut. Și asta înseamnă că teoretic la 2000 de rotații pe minut în A8 are 170 de km pe oră, deci are cumva comportament de cruiser diesel. Dar puterea este simțitor mai mare. Și în momentul în care te joci progresiv cu aceste moduri, eu, de exemplu, pe custom am setat totul să fie confort, în afară de transmisie și motor. Adică să am un mers vioi, dar confortabil, pentru că mașina este o barcă și trebuie să absoarbă cu suplețe aceste șocuri. Dacă, de exemplu, o dai pe sport, intervine și rigidizarea acelor bare antiruliu care compensează activ și pur și simplu nu se înclină. Deci când e de volan, ea ia curbă, chiar dacă ar fi să derapeze, stă perfect dreaptă, ca un Citroën Xantia Activa cu sistem hidropneumatic. Și pur și simplu intri în viraje foarte sălbatic. Doar că tonul evacuării și motorul în sine sunt foarte domolite, sunt făcute pentru confort. Așa că, sincer, sweet spot-ul rulării la această mașină mie mi se pare a fi pe șasiu cu confort și motorul doar setat pe putere mare. Așa că o să și merg pe această modalitate. Fiind o cutie PDK cu dublu ambreiaj, schimbă foarte rapid.
Este cea mai bună cutie cu dublu ambreiaj ca interpretare, dar a fost calibrată de așa natură să se simtă ca un convertizor de cuplu. Și e foarte fluentă, nu-i făcută să-ți rupă capul. Cumva pe Porsche o simți mai intens, e calibrat mai sportiv. Acolo aici este pentru confort. Și mai sunt niște chestiuni interesante la mașinile astea, ca diferențe față de ce a fost înainte. Neavând diferențial central, Torsen-ul, după cum bine știți, are el componenta aia pur mecanică și funcționează proactiv, doar că din păcate nu poate bloca 100% sau să fie complet deschis, ceea ce însă un pachet de ambreiaje multidisc poate să facă. Și asta înseamnă că mașina asta, în funcție de modul de condus, trimite din ce în ce mai mult cuplu și putere pe puntea spate, uneori total. Și asta îi dă o libertate de dinamică mult mai bună decât a unui Torsen. Și părerea mea e că la generațiile anterioare au folosit Torsen pentru că aveau motoarele montate mai în față și erau mai grele, de generație mai veche, și mașina era subviratoare. Și ca să contracareze acest comportament, pur și simplu au repartizat mai mult cuplu pe puntea spate. Acum, în schimb, toate platformele astea, MSB, MQB, MLB, MQB este de Volkswagen, MLB este făcută de Audi și MSB de către Porsche. Ele sunt făcute să aibă niște proporții identice pentru toate mașinile din acea platformă. În cazul MSB-ului, distanța de la montura motor până la transmisie este absolut identică, indiferent de motor. Adică, indiferent că ai un 2.9 Twin Turbo, un 3.0 Turbo V6-uri, un V8 Twin Turbo de 4 litri sau un 6.0 W12, pe aceste mașini ai exact aceleași puncte de prindere și există o comunalitate, la fel cum la MQB, distanța dintre axa față și peretele de foc este absolut identică și se pot folosi aceleași casete de direcție, bascule, montări de motor, chestii de genul acesta. Dacă o dai pe sport, care, apropo, are o senzație foarte plăcută, orice operare a acestor mecanisme este deosebită, ea devine totuși un pic prea rigidă pentru genul ăsta de drum, care uneori e cam hârtopit. Și dacă tragi de manșa asta ca lumea, uneori operarea schimbătorului pentru marșariere e puțin dificilă. Poți să treci pe padele, pe manual, dar mașina devine puțin săltăreață și cumva parcă nu pune toată tracțiunea disponibilă, aderența să zic așa, pe jos așa cum ar putea și cum o face, de exemplu, în modul clasic automat. Așa că eu prefer să o las pe custom, să fie puțin mai moale. Și este Belzebut, efectiv, sunetul ăsta de evacuare este minunat. Aici, da, aș face puțin simțită greutatea față de cum e la alte mașini, dar de asta zic că e totuși un cruiser în felul în care e făcut, însă se poate mișca minunat. Și interesant cât de diferită e ca senzație față de ce am avut ieri pe același drum, respectiv acel Lamborghini Urus Performante, care este mult mai violent. Are și alt tip de tracțiune cu Torsen, diferențial cu vectorizare de cuplu, în timp ce mașina asta, acolo unde are disponibil, face vectorizare de cuplu din frâne. Dar este exact ca o șalupă. Are un mers neutru care o face să fie foarte plăcută și sigură la condus. Așa că, sincer, nu mi se pare că e genul ăla de mașină pe care să o conduci foarte dinamic pe viraje. Te poți juca cu ea, dar cursa volanului este una destul de largă, e o mașină moale, setată pentru confort și mai mult ca sigur cele S și speedurile sunt făcute să fie mult mai incisive, chiar dacă au motor V8 sau W12, care nu va mai fi foarte mult timp în peisaj, și pur și simplu alea sunt făcute în alt stil și parcă nu se potrivește mașinii un eleron de carbon, deși au concurat cu succes în competiții cu variante din astea de concurs, de exemplu GT2, configurație GT3, chestii de genul acesta. Și o mare atenție este dată muzicii. Naimul acesta se aude foarte mișto. Acel fondator al firmei, Verkener parcă îl chema, pur și simplu nu știa cum să-și denumească compania. Și Naim este un fel de scriere fonetică pentru name. Naim, cum ar zice britanicii. Și el s-a aliat cu niște producători de componente. El a fost un om
care era audiofil și era nemulțumit de amplificatoarele disponibile pe piață la acea vreme. Îi se păreau niște mizerii. Și atunci a făcut unele proprii, atât unele profesioniste cât și unele compacte. A ajuns să facă și difuzoare. A zis că nu intră în era CD-urilor, dar a intrat și ulterior în 2008 au fost cumpărați de către producătorul de difuzoare Focal, cu care au de fapt parteneriat 50-50 și sunt deținute de un grup. Și este un gen de produs de nișă care a fost recepționat foarte bine începând din 2008 pe aceste mașini în comparație cu ce se așteptau atât clienții cât și aceste două firme, Bentley și Naim. Și se aude foarte bine sistemul ăsta audio, dar în egală măsură și V8-ul ăsta e. Frânele la fel sunt plăcuțe Pagid cu discuri Brembo sau pot fi și ZF, depinde de situație. Este un logo pe care n-am reușit să-l identific, nu este cel al lui Pagid. Și important e că sunt cu 33 de kilograme mai ușoare, nu au brake fade și sunt făcute să reziste abuzului. Și practic au o suprafață structurală din siliciu și carbid, iar structura de rezistență este din fibre de carbon și asta le face să disipe căldura mult mai bine. Spuneau cei care le-au testat dinamic la omologare că după 60 de frânări se mărește cu 1 metru distanța de frânare, adică practic nu ai probleme de-astea de brake fade. Și da, la tonajul ăsta sunt niște frâne bune, doar că dacă nu mergi pe circuit, mi se pare că nu ai nevoie de ele și cred că de asta Porsche pe noile sisteme are și acele frâne semicompozite, să zic așa, care au niște discuri din oțel cu graphite coating, cu graphite, dar care sunt mai apropiate de discurile de oțel și au o rezistență mult mai bună, nu costă atât de mult. N-au performanța celor de carbon, însă sunt un compromis bun. Eu pe alea le-aș lua, de exemplu, dar nu sunt disponibile pe genul ăsta de model. Nu mai zic nimic de vaci, pentru că ieri am zis, deoarece Lamborghini Miura era acel crescător de tauri care a produs un taur celebru din coridele spaniole și în general Lamborghini își numește mașinile după rase de tauri sau chestii care au legătură cu lumea bovinelor, cu rase de vaci și de tauri în general. Și deja am vorbit prea mult că Bentley n-are nicio legătură cu asta. Și pariez că se vede foarte mișto din exterior cum arată acele embleme. Mașina poate fi și mai dinamică de atât dacă vorbim despre punte viratoare spate, dar cred că aia nu e neapărat necesară, pentru că aia devine necesară în momentul în care, sau mă rog, o sesizezi când mergi mai dinamic. Dar sincer, ca să contracarezi greutatea acestei mașini, cred că sunt suficiente aceste bare antiruliu dinamice. Și cred că ne-am jucat destul, aș putea să dau pe confort și să trec înapoi în drive și să ne bucurăm așa de plimbărică. Am făcut drumul simțitor mai încet decât am făcut-o cu Lamborghini și poate pe alocuri vi s-a părut cam înapoi, move to you back. Mă refer la faptul că mașina e lată și mare și fizic eu n-am intrat pe sensul celălalt, doar că lumea are impresia când vede chestia asta. Repet, eu mi-asum când conduc așa că vreau să prezint mașinile dinamic, dar nu vă îndemn să mergeți așa, mergeți pe circuit, este mult mai ok. Și aici facem cale întoarsă. Nu simți deloc că este o cutie cu dublu ambreiaj, adică de exemplu când oprești pe loc și apeși pedala, închide extraordinar de fluent acele ambreiaje, inclusiv la tranzițiile reverse drive. Nu e ca cutia Magna 7DCL, cel ZT, nu ZF, este Getrag 7DCL 600 de pe M-uri BMW, care îți mucește, simți că închide cumva progresiv așa, nu, sau brusc de fapt, nu progresiv. Și ce mi-a plăcut, să fiu atent aici, e bine, are o chestie foarte deșteaptă. În momentul în care ridici acoperișul la loc, mașina pornește automat climatizarea. Că se gândește, bă, pune asta deasupra, o să fie și mai cald. Deși regula decapotabilă e că de fapt e foarte cald când mergi cu ea descoperită. Și eu am oprit climatizarea la un moment dat ca să pot să mă bucur de sunetul exterior. Am ventilația pornită și acum ia practic temperatura ambientală setată înainte și nivelul de liniște este total deosebit.
Abia la viteze de deplasare mari încep să auzi niște șuierături, dar sunt cumva sincronizate între ele și mașina are un susur așa universal. Este exact ca și când mergi cu șalupa. Nu poți să zici că te deranjează plescăitul ăla al apei care se întâmplă pe cocă, dar îl sesizezi, îl auzi. Și asta înseamnă că e acolo și dacă n-ar fi, ai sesizat că e o problemă. Este exact motivul pentru care bebelușii dorm când aud zgomote ritmice. Cred că mulți părinți folosesc acele fișiere de pe internet cu sunet de aspirator sau de fân. Este un zgomot de fond, un bâz, care face mașina să fie foarte fluentă, să o percep că e acolo și te liniștește. Soundcheck, merge, e bine. Ce mai îmi place de asemenea este prezența acestor ceasuri care arată impecabil. Poți, de exemplu, să oprești efectiv ecranul, poți să-l pornești și dacă mai apeși o dată, se revine pe ceasul la unde poți pe virajele astea să vezi funcționarea busolei, care funcționează, nu știu, foarte similar cu una de barcă. Mi se pare drăguță chestia asta și este un apogeu al eleganței mașina asta, adică poți să faci atâtea paralele cu tot felul de firme și produse interesante. Eu port la mână un ceas care mi-a fost oferit de un urmăritor cadou, n-am vrut să-l accept, e al doilea ceas pe care îl primesc cadou și nu e un trend pe care îl doresc neapărat, adică nu-mi doresc să primesc ceasuri de la oameni, ăsta este scopul meu, doar că respectivii doi care mi-au dat aceste ceasuri, persoane diferite, au insistat foarte mult. Unul a fost antrenorul meu de schi, Bogdan, care este o persoană foarte pasionată de ceasuri și mi-a dat acel Hamilton Open Heart, care este un ceas mecanic automatic cu o construcție metalică. Și alt urmăritor care mi-a dat, la filmat o serie întreagă de Lexus-uri, Alfa Romeo 159, un tip foarte versat în sensul bun, care cunoaște foarte multe aspecte cu care am cu ce să vorbesc, am avut ce să învăț de la el când vine vorba de cultură generală și este o persoană care tot așa agrează orologia, îi plac foarte mult ceasurile și mi-a dat cadou acest Bulova Acutron, un ceas fabricat în anii 60, care este unul din primele ceasuri electronice, care folosește o furcă cu doi electromagneți, care convertește mișcarea oscilantă a furcii, care e generată de doi solenoizi, și o transpune într-o mișcare mecanică prin niște pinioane care mișcă acele. Și ceasul, dacă îl pui la ureche, are un bâzâit, un humming, exact ca cel al unui țânțar. Foarte discret, foarte încet, dar este unul dintre cele mai avansate ceasuri de la vremea sa. Și îmi dau seama acum că l-am asortat foarte drăguț cu pielea de la mașină. A fost o pură coincidență, aveam de gând să iau un ceas cu brățară metalică pentru această mașină. Cumva le prefer pe acestea, dar maroul acestei barete se potrivește foarte bine cu interiorul mașinii, deși regula de gentleman zice că trebuie să asortezi ceasul după curea și după pantofi. Dar respect chestia asta când e vorba de costum la 4AC cu sacou prezentabil, chestii de genul. Acum sunt mai casual îmbrăcat și mai am ceva în picioare care are cumva legătură cu domeniul acesta nautic, care este ceva pur britanic, și sunt niște pantofi care sunt inventați ca format de un britanic pe nume Jack Sperry și e vorba de pantofii Doc de barcă. Nu sunt însă marca Sperry, ci sunt de la Tommy Hilfiger, pentru că îmi vin foarte bine pe picior, sunt niște pantofi de design. Există însă și de la Tommy o pereche pe care o am și mai ales cele de la Sperry, care sunt niște perechi pur tehnice și sunt niște itemuri din astea de încălțăminte nelipsite pe barcă, pentru că nu lasă urme pe punte, au un cauciuc foarte aderent, care a fost la origine făcut de către Michelin și au un format indestructibil și arată și prezentabil. Toți oamenii proprietari de barcă, navigatori, au așa ceva. Sunt curios dacă Mikey H are așa ceva. Am ajuns să-l respect pe omul ăla foarte mult pentru treaba asta cu barca. Se vede că e pasionat și că a ajuns să învețe foarte mult încercând și și-a făcut și temele, că se vede că a studiat și urmăresc cu drag vlogurile lui, că și eu am făcut vloguri de pe barcă și i-am și scris. Mi-ar plăcea cândva la un moment dat, pur întâmplător, fără prea mare plănuială, să ne întâlnim și să vorbim despre bărci și viață. Și sunt convins că și el undeva în barcă are niște pantofi din ăștia, doar că el se filmează din mână și îl văd de la bust în sus și nu-mi dau seama ce are în picioare. Probabil de multe ori are șlapi, cum se poartă pe barcă, dar nu recomand șlapii pe barcă pentru că poți să-ți rupi picioarele într-un mod oarecum original, să zic așa. Dragilor, cam asta este prezentarea pe care am avut în gând să o fac acestei mașini și mi se pare că este o mașină efectiv minunată prin
experiența asta de confort pe care ți-o dă e cu totul altceva față de o mașină normală. Adică și un BMW Seria 8 e un Grand Tourer interesant, dar nu e la calitatea acestei mașini și sincer pentru ce oferă pleacă de la un preț care nu e cu mult mai mare față de un Cruiser Classic V8, adică cum e un 850i. Diverse modele oarecum similare, mai mult cu patruși, mașini limuzine în general care au motoare și prestanță similară. Sunt bine lucrate, dar nu știu, n-au pedigriul acestei mașini și pun accent pe treaba asta cu pedigriul, mi se pare mult mai importantă decât alte chestiuni. A fost o plimbare minunată și sper că am reușit să prind esența acestei mașini și mi-ar plăcea poate foarte curând să fac o prezentare și unei limuzine Flying Spur, care este și pentru stat în spate. Și acolo ai alte dotări, altă linie de design per total, dar care se supune acelorași reguli de format, speed, azur, cum am explicat și la aceasta, aceeași varietate foarte mare a materialelor și eu zic că e ceva deosebit. Așa, ca fapt divers, București până ce ați văzut aici, toată tura, 16,9% cu 73 de km pe oră. Și de fapt, la un moment dat, nu mint, asta este un reset pe care l-am făcut undeva după ieșirea de pe autostradă. Cu tot cu autostradă, 16,5, viteză medie 69 la oră. Nu că ar conta chestia asta, pentru că părerea mea e că mașina asta e despre senzațiile compuse, dintre care nu se include consumul, să zic așa. La revedere și ne mutăm în zona de comentarii, chiar sunt curios ce părere aveți. Știu că, fiind mașini de presă, le mai prezintă și alții, dar mie îmi place să le prezint într-un stil mai detaliat, să fac conexiuni cu diverse lucruri. Nu e un conținut poate care să fie la îndemâna tuturor, dar e felul meu de a aprecia munca unor oameni care fac chestia asta de foarte mult timp. Și până la urmă, dacă nu erau cumpărate aceste firme, probabil aveau niște probleme financiare, n-ar fi vândut foarte mult și au avut nevoie de expertiza producerii în masă pe care grupul Volkswagen o știe, prin brandurile Volkswagen, Audi, Porsche, care fiecare a contribuit cu ceva. Și e clar că să nu ne simțim în vreun fel lezați, britanicii știu să facă detalii de-astea de calitate, și cu japonezi. Și ăștia sunt foarte tipicari și cu siguranță tot grupul, când e vorba de exemplu de Audi A8, Volkswagen Phaeton, genul ăsta de limuzine, au importat tehnica manufacturii de la faimoasa piele Connolly, de exemplu, și felul în care sunt lucrate toate chestiunile astea. Deci, sharing is caring, cum se spune, și fiecare mașină are o identitate proprie. Sunt total diferite, chiar dacă uneori împar componente tehnice și sunt absolut fenomenale dacă ajungi să le înțelegi. Pentru că e mult mai mult decât câți cai putere, newton-metru, are chestii de greutate și treburi de genul acesta. Este un cumul de factori, experiență premium, așa cum un ceas. Cred că la un moment dat, când ai banii ăia, nu te gândești doar la timpul pe care ți-l arată, care de obicei e foarte exact. E vorba și de cum se simte brățara, cum arată catarama, cât de sofisticat e mecanismul pe care știi că e acolo, dar nu-l vezi. Și tot cumul ăsta se formează acolo în cap și dă ceva frumos. Acum, chiar la revedere!